Sigur? Da, hai. Nu văd ăsta. Vezi? Interesează. 10 euro am dat pe el, de 10 euro îmi țipi. 10 Uite. Mamă, ce urât e, Jesus. Mamă, nici nu-l văzusem, eu am crezut că... Holy, hai că poate n-am trecut complet peste aia după aia și ceva și de aia. Ăla tu ești ăla care se zice? Eu sunt ăsta. Da. Auzi, iar-te înapoi la Cocondea, treci tu. Care Da. Acolo Vino eram cu mine, eu. vino cu mine. Vino pe Du-te aici, cu Alex. ușor. dă crau? Ia vezi aici de aia. Ah! Pe târâlâi. Aici. Sus, Sus! cu click dreapta. Clipit. E safe. Luat-o pe partea altă. Acum. Ia vezi? Fac, nu. Pași. Îi auzi și eu de dercionchi. Dar se aud sub tine. Ba nu! Nu! Frate, sunt... Care era? Cu care l-am... Așa, Da, uite că ai sărit din prima. Bravo. Tu, da. Oh my god. Îl am ajuns cu vezi? liftul. Eu nu cu fieră. Oh, wait. Yeah? Are we all here? Hold on. We're good. Eventually. Nah! Wait. Are we missing a person? Am făcut noi să dăm aia pe autopilotul de aia, să-i lăsăm pe amândoi aici, dar... Eu văd. Dacă vrei, ia asta mea. Eu nu mă urc de aia până nu trec nici. Hai, urcă-te. Și uite că se clatină. The bridge can break, by the way. Iată. I'm cooked. Și ăla-i gândat cu cadavru în brațe, l-ați văzut? Ce facem? Wait. They don't know you like a... Wait. Like the jump with... I'm pro with this. Mai e ceva? Nu, acolo e de end. Ce faci? Pink jumped in the elevator with us. Cum arată ăla? Păi de aia, te-au băgat așa în Oh joc. my god. Wow. Holy shit, look. La. Good time. Come.
What? Bun. Ia vezi, Big Bolt. Bun. Bine că nu Big Uber. M-ați prins. Clip it. Tu să cap. Omoră pe gândacul ăla. Stă, e la intrare, așa stă cu așa. Ia vină cu ce să vezi cum a murit. Ok. Ok. Oh, I'm done. I'm done. I'm done. I'm done. Ok. Și pe aia mă omoară pe mine cât tu ai scăpat. Ceva de genul. Hai. Sigur? Da, hai. Nu văd asta. Vezi? Oh. What? Let's go. Now? Finally, Yeah. something you buy that makes sense. This I agree. Guys, Oh. I messed up. E a doua oară că se întâmplă chestia asta. E a doua oară că se întâmplă chestia asta. Ai pus-o pe șoti tu. Fetelor, luni începe provocarea Pilates la perete pentru începători. Trebuie săptămână. Ia Wedding vezi. ring. Pentru mine? Nu. Oh. Oh, ce drăguț. Da. Hai să-i dăm amândoi. Emergency exit-ul e fix ușa din față la... Ce ai mă de respiri așa? Te-am înfierbântat. How am I supposed to know when it's gonna... Yeah. Kiss me through the phone. Nu e nimic acolo. E un engine, treapă. Dar e treapă.